Eleganță și strălucire. Zâmbete de Hollywood, rochii spectaculoase și mai ales bijuterii strălucitoare. Înainte ca toate aceste distinse doamne să viseze măcar la o nominalizare, undeva într-un colț de lume, pe un colț de masă, bijutierul se apucă de lucru. Aici avem, de exemplu, o piatră verde. Gândurile mele merge ca să faci din asta un fel de urcetura, adică o șopârlă. Știe că în curând vedetele vor avea nevoie de el, iar el e preferatul vedetelor. Aici suntem cu Gina Lollobrigida și cu Nikita Mihalkov. Aici suntem un an mai încolo cu Gina Lollobrigida și din anii aia a ieșit o prietenie care până azi durează foarte strâns și pe un... Deci Gina Lollobrigida a venit de multe ori în locul unde suntem noi acum. Gina aici vine de multe ori și vine tot timpul ca să-i reparăm bijuteriile. Bijuteriile făcute de dumneavoastră? Și din noi, dar și de alții, că să mai cade jos, să mai rupe, să mai gâtul să mai face mai lat. Iar pe lunga listă de cliente se mai află Heidi Klum, Sofia Loren, o lume întreagă îl știe pe Gianni Lazaro, dar puțină lume știe că Gianni Lazaro este de fapt român. Numele meu este Lazar Markovici, născut la Bacău în 1947. În 1963, când familia lui hotărăște să plece în Israel, Lazar Markovici avea 16 ani și visa să devină ginecolog. La 21 de ani pleacă singur spre Brazilia cu gândul să se angajeze la o mare firmă de bijuterii. Dar pe drum cineva îi spune că dacă vrea să devină bijutier, mai bine să se oprească la Düsseldorf, în Germania, și să urmeze Academia de Arte. În 1974 era deja artist cu diplomă și specializare în arta bijutierilor. În 1984 am început prima dată să expun în Italia, la Vicența, și în Elveția, la Basel, care era cea mai mare expoziție de bijuterii și ceasuri din lume. Tot în 1984 începe și povestea numelui său de scenă. Neavând loc la expoziție, că era imposibil de găsit un loc, m-am pus împreună cu un italian și mi-a dat jumate din standul lui ca să pot să expun și eu, și pe el îl chema Gianni și pe mine mă chema Lazar. Azi din Gianni Lazar s-a făcut Gianni Lazaro și cu asta am rămas până astăzi. Astăzi, când bijuteriile lui se vând în toată lumea la sume exorbitante de sute de mii de euro, puțină lume știe că atelierul lui este la Düsseldorf, la o adresă necunoscută. Aici nu intră nimeni, nici măcar clienții. Aici se începe bijuteriile. Într-o cămăruță în care nu se aude decât sunet de polizor. La noi este lucru manual, nu s-a schimbat mult nimic, doamnă. Cu unelte simple, rudimentare, mașinării de pe vremea bunicilor se face artă în atelierul domnului Markovici. Asta este o valță veche, are peste 150 de ani, funcționează perfect până astăzi. Totul începe cu un desen, o bijuterie imaginară care pornește de cele mai multe ori de la o piatră. Piatra dictează modelul. Apoi se face o matriță, se toarnă metalul prețios în formă, se finisează. Fiecare bijuterie primește o, cum putem să spunem asta, ca la spital, cum se cheamă alea? O fișă? O fișă de... Conform fișei, bijuteria pleacă apoi în secția următoare. Noi suntem acum în camera unde lucrează țintuitorii. Ăștia sunt un fel de vedete, sunt soliști, ei lucrează singuri. Țintuitorii sunt lucrătorii care bag pietrele în obiectele terminate de bijutieri. E nevoie de migală, răbdare, talent și vedere foarte bună. Țintuitorii lucrează uneori și la microscop. El are o lupă pe ochi, da? Dar este o lupă care este de 6 ori. Lucrează cel mult 8 ore pe zi, cu o pauză obligatorie după fiecare oră. Altfel, riscă să-și piardă vederea în jurul vârstei de 40 de ani. Pedro e spaniol și lucrează în atelierul domnului Markovici de o viață, de peste 25 de ani. Principalmente, al principio hicimos uno con piedras, no son esmeraldas, pero bueno, son verdes y con diamantes.
Nu există producție de serie. Cele mai multe dintre bijuterii sunt comenzi speciale și asta îi face pe ei și bijuteriile lor unici în lume. Es un trabajo muy selectivo. No existe mucho. Está en pocos engastadores. Alex e din Rusia și a venit special la Düsseldorf ca să lucreze cu domnul Markovici. Я работаю Gianni Lazarov с 1992 года. Salariul unui astfel de angajat ajunge până la 5.000 de euro pe lună. Munca lor nu ar avea însă finalitate dacă bijuteriile pe care le fac nu ar fi și bine vândute. Benissimo. Come vai? Tutto bene. De asta se ocupă doamna Mara, femeia puternică din spatele unui bărbat de succes. Suntem un timp bun. Soțul ei face bijuteriile, ea le vinde în toată lumea. Merge la expoziții, prezintă obiectele unicat făcute de soțul ei și în scurt timp apar comenzile din partea magazinelor de lux. În anii 90 vindeau cel mai bine la Las Vegas. Acum piața principală e Europa de Est și mai ales Rusia. La începutul noiembrie am o expoziție la Riga, după aceea mă întorc înapoi, mă duc la Moscova și din Moscova mă duc la Thailanda. Sunt împreună de 30 de ani. Ea lucra într-o bancă la Tel Aviv când s-au întâlnit și nu avea decât un singur inel, și ăla defect. N-am avea bani să pun o piatră nouă și am pus o bucățică de hârtie de alufolie, cum se cheamă asta? De argint, nu? Cel ce avea să-i devină mai târziu soț i-a reparat inelul. Așa a început povestea de iubire, dar și pasiunea ei pentru diamante. E născută în Chișinău, dar spune că acum aparține lumii întregi. Suntem tot timpul pe drumuri. Și astăzi, toată lumea s-a făcut un sat mic. Într-un an stă acasă cel mult 4 luni. Vorbește fluent 6 limbi străine. Tin grație, Natalina. Ciao, ciao. Здравствуй. Shalom. E fata? Iar în alte 6 se descurcă binișor. Încerc să fiu ajutorul lui cel mai bun, pentru că un om creativ nu trebuie să aibă gândurile cu probleme. Și atunci problemele sunt pe umerii dumneavoastră. Nu, și succesul. Profitez și eu de succes. Și mai profită de ceva. Nici o bijuterie nu iese din atelier fără să fie probată de ea și apoi de toate angajatele. Tot ce se face la noi, înainte de pleacă de aici, noi probăm pe 10 urechi. Așadar, doamnele care lucrează aici cu dumneavoastră sunt tare norocoase. Ele probează tot. Da, dar ați văzut doamnele care lucrează la o cofetărie, după 2 săptămâni nu mai se atinge de o prăjitură. Diamantele măcar nu îngrașă, așa că m-am oferit voluntar, doar așa, de dragul experimentului. Nu sunt obișnuită să fac asta în fiecare zi. Un privilegiu pe care nu l-au avut foarte multe femei. În atelierul domnului Markovici, doar Gina Lollobrigida a mai stat așa ore în șir în fața oglinzii, probând cercei și coliere de 10.000 de euro. Dăm voi să văd, stă perfect. Wow! Bijuteriile sunt ca pantofii, spune domnul Markovici. Trebuie să probezi și abia atunci le vezi frumusețea. Până la urmă am reușit să folosim 84 de diamanti și 24 de diamanti mici, colorati. I-au trecut prin mână milioane de diamante, dar când vine vorba despre bani, domnul Markovici e mai reținut. Spune că el face artă și atât și vorbește foarte rar despre prețuri. O să coste în magazin 20.000 și asta 20.000 de euro. Și asta aici o să coste 29. Și acestea sunt printre cele mai ieftine obiecte. Are în colecție și coliere care costă peste 100.000 de euro. Dacă vinde într-o lună și numai 200 de inele, ceea ce se întâmplă mai mereu, înseamnă un câștig cu multe, foarte multe zerouri. Ca să fac contrastul la culoarele de aici, m-am folosit de diamanti verzi și diamanti albastri, care sunt foarte, foarte rare. Uneori poate dura și 2 ani până găsește pietrele potrivite. Merge cel puțin o dată pe an în Asia sau Thailanda ca să cumpere diamante sau le comandă la bursa din Tel Aviv. Tot timpul trebuie să fug ca să-mi caut pete, dar nu pete normale, pete care au o culoare, cum am găsit asta. Își spune mereu că bijuteriile lui au destinul unui fluture. Nici nu știu unde se duce, s-a dus, a venit, a fost plătit, s-a luat și nu știu unde a dispărut. Le descoperă peste ani la gâtul unor femei frumoase și celebre sau reușesc din când în când să-mi găsesc obiectele mele la Sotheby sau la Christie în catalogele de la licitațiile mondiale de bijuterii. asta înseamnă pentru el succesul, să-i fie admirate operele de artă, fără ca nimeni să știe cine e el, cum îl cheamă cu adevărat, unde e atelierul ori casa. Un succes este un succes dacă după 30 de ani
la expozițiile mondiale de bijuterii, ești încă acolo. Iar când nu e acolo, Lazar Markovici e un om ca oricare altul. Se pierde în mulțime. Pe străzile aglomerate, într-o zi de sărbătoare la Düsseldorf, e un anonim. Își ține strâns soția de mână și se strecoară prin aglomerația colorată de oameni. Nimeni nu știe că el e regele bijutierilor, că astăzi au trecut prin mână diamante de milioane de euro. Vedete, sunt doar bijuteriile lui. El preferă să rămână așa, un necunoscut, despre care simți că ai aflat tot ce se putea afla și totuși nu ai aflat mai nimic.